colegi, stimați invitați, vă rog să începem ședința. De astăzi, atunci vă să vă puneți telefonul pe silent. Avem prezență astăzi 31 din 36. Ședința fiind legal constituită, putem începe lucrările având în vedere și orele de zi pe care ați primit-o. La întâlnirea de astăzi au fost invitați să participe Părintele Bărgoanu Ioan, protoierul la Părăria Onești, domnul Mihalache Ioan, inspector șef în Sfântul de Stații de Urgență Maierul Constantiniene Bacău, doamna director general Daniela Țițarul, la Trigerea SPC Bacău, domnul rector Carol Șnapolschi, Universitatea Vasile Alexandru din Bacău, domnul Lazar Gicel, director executiv la Centrul Internațional Antidrog și Drepturile Omului, domnul Grigore Pavel Ciprian, reprezentantul Asociației Aromat, Botezatul Romil, directorul Serviciului Public Județean pentru promovarea turismului și coordonarea activității de stat la Mântul Bacău, doamna Adela Mulenuța, directorul Serviciului Public de Drumuri, domnul Ionescu Ambrozi Pavel, manager la Filarmonica Micărișoara din Bacău, director executiv și director executiv de adjuncție ai Direcției Aparatelor de Specialitate. Reprezentanții mass media și vă propun astăzi următoarea ordine de zi. 1. Aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din data de 29.05.2017. 2. Proiect de hotărâre privind acordarea unui drept de folosință cu titlu gratuit asupra unui teren proprietate publică a cetății Bacău situat în Onești, strada Adrian Bunescu, numărul 1, în favoarea Copăririi Onești. 3. Proiect de hotărâre privind instituirea și acordarea premiilor pentru performanțe deosebite obținute la nivel internațional sportivul Ilie Ionuș și antrenorul Călin George, care sunt astăzi prezenți aici. Proiect de hotărâre privind desemnarea și validarea unui reprezentant al Consiliului Județean Bacău ca membru în cadrul Autorității Teritoriale de Ordine Publică Bacău, mandatul 2016-2020. Proiect de hotărâre privind înlocuirea unui reprezentant al Județului Bacău în Consiliul de Administrație al Asociației Dezvoltare Intercomunitare Zona Metropolitană Bacău. Proiect de hotărâre privind înlocuirea doi reprezentanți ai Consiliului Județean Bacău, Comisia pentru Analiza și Selectarea Solicitărilor de Acordare a Sprijinului Financiar pentru tineri studenți din județul Bacău, care efectuează stagii de pregătire în străinătate. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de analiză și acoperirea riscurilor pe teritoriul județului Bacău. 8. Proiect de hotărâre privind darea consensului cu titlul gratuit Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Bacău a subsolului tehnic și parcării din imobilul clădire Stomatologie, aparținând domeniul privat al județului Bacău, situat în strada Mărășești numărul 13, 9, Asocierea Județului Bacău cu Universitatea Vasile Alexandru din Bacău pentru organizarea și desfășurarea proiectului Colotul Francofon PIME 2017, ediția 5-a. 10, Asocierea Județului Bacău cu Centrul Internațional de Drog și pentru Drepturile Omului în vederea desfășurării festivalului Interact Solution. 11, proiect de hotărâre privind aprobarea parteneriatului județul Bacău și administrația bazinală de apă Siret în vederea implementării proiectului interjudețean Bacău Neamț, regiunea Nord-Est, la stabilire strategică 3. 12, proiect de hotărâre privind asocierea Județului Bacău cu Asociația Română Marketing Aromat în vederea desfășurării proiectului festivalul Anti-Tamasitava, ediția 1. Proiect de hotărâre privind în administrarea unor funduri mobile aflate în domeniul public al județului către serviciul public județean pentru promovarea turismului și coordonarea comunității de salvamont. 14. Proiect de hotărâre privind aprobarea organigramei și a statului de funcție la serviciul județean de drumuri. Dacă au trecut și modificarea statului de funcție la Filarmonica Mihai și Jora din Bacău. 15. Proiect de hotărâre privind modificarea inventarului de drumurilor aparținând domeniului public al județului Bacău. 16. Proiectul hotărâre privind darea la administrare către Consiliul Local Autonomiei Târgu Brotuș a unor sectoare din drumul județean de gen 112 de la kilometrul 4.200 la kilometrul 6.200 și de la kilometrul 6.600 la 6.750 situat în intravilanul localității Tuda. 17. Proiecte de hotărâre privind actualizarea monografiei economico-militare a județului Bacău adoptată prin hotărârea noastră din 30.05.2017.
16. 18 proiecte de hotărâre privind acordarea unor licențe de traseu de drept pe secțiuni de transport public județean de persoane prin curse regulate special. 19 diverse. La punctul diverse s-a propus după publicarea ordinii de zi, în ziarul în cotidianul nostru, următorul material, proiect de hotărâre privind schimbarea destinațiilor bunuri imobile care aparțin domeniului public al județului Bacău și trece acesta din domeniul public al județului în domeniul public al comunei Botoșe. Înainte de a supune la vot, probabil v-ați întrebat și vedeți aici în stânga și în dreapta mea și număr de elevi. Astăzi s-a schimbat conducerea sau suntem secundați de la conducerea județului de către Consiliul Județean al Elevilor care și-au ales conducerea și-au venit în acest proiect de a monitoriza și în același timp de a vedea cum se desfășoară o ședință din Consiliul Județean și am să dau citire celor care se află lângă noi și care participă în acest proiect. Vorba de alături de mine este Ioana Andreea Secreată. Astăzi, în calitate de președinte al Consiliului Județean, este elevă la Colegiul Național Vasile Alexandrii Bacău, elevă în clasa 12 la Filologie Intensivă Engleză și cu o experiență în activitățile din voluntariat, în diverse proiecte și astăzi în calitate de președinte. Vicepreședinte sau vicepreședinți Maria Popovici de la Colegiul Național Gheorghe Dâlceanu, de la clasa 11 să le aprobăm. Și Andra Marina Răuschi, de la Colegiul Economic Iudica. A 12 acum, la Colegiul Economic. Alexandra Teodorescu, astăzi în calitate de secretar la cabinet, președinte. N-ar fi să vină, da? Secretarul județului este secundat de Luciana Măzăreanu, reprezentanța 12 a Colegiului Heliport de Bacău, la Direcția Dezvoltare Durabilă și Managementul Proiectului Alexandru Simion, elev la Liceul de Refescriu Haide din Mărești, reprezentanța 12-a, la Resurse Umane Management Ulai Bogdan, Colegiul Național de la Universitatea cel Mare, clasa 11-a, în structura arhitectului șef, astăzi la Vinea Cernov, Colegiul Național de Arhitectură. La arhitectură. Direcția Tehnică Investiții și Lucrări Publice Rareș Plutașu, Colegiul Național de Gheorghe Dâlceanu, clasa 12. Direcția Economică și Managementul Calității Ștefania Sabina Luca, clasa 11. Colegiul Tehnic Gheorghe Asache Onești. La Direcția Achiziții Publice și Contracte Andreea Tudureanu, Colegiul Gheorghe Dăbălcescu Onești. La Direcția Juridică și Administrație Publică Florin Berendea, Ionica Bacău, Colegiul Comunic. Și Adrian Lăzărescu la Cabinetul Comunic. Cam asta este echipa, le spunem bun venit. Și tot astăzi vreau să transmitem un mesaj părinților și elevilor care au absolvit clasa 12 și se află astăzi la prima probă scrisă în bacalaureat. Mult succes în examen. Tot astăzi este ziua drapelului și să transmitem de aici un la mulți ani tricolor, la mulți ani România și așa să ne ajute Dumnezeu și o să vedeți și astăzi să fim un exemplu pentru noi toți de performanțe care au ridicat drapelul nostru pe cele mai înalte culmi și a reprezentat nu numai județul,
și și România în competițiile internaționale. La mulți ani! Tot astăzi este și sărbătorim și vreau să transmitem din partea tuturor colegilor noștri Vasile Cumulescu și domnul vice Silviu Neapravăț, care și-au sărbătorit ziua de naștere în luna iunie. La mulți ani! Cu permisiunea dumneavoastră vă să supun acum la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Vă mulțumesc! La punctul 1 din ordinea de zi, vă rog pe doamna secretar a județului, doamna Elena Cărăină Sară, să supună să dea citire procesului verbal și interpretări. Potrivit prevederilor articolului 42 al legii, corporat cu articolul 98 din legea administrației publice locale numărul 215/2001, republicată cu modificările și completările ulterioare, la începutul fiecărei ședințe, secretarul supune spre aprobare procesul verbal al ședinței anterioare. Având în vedere prevederile menționate, supune spre aprobare procesul verbal al ședinței ordinare a Consiliului Județean Bacău din data de 29.05.2017. Mulțumesc. Dacă sunt observații, dacă nu, vă supun spre aprobare procesorul. Cine este pentru? Mulțumesc. Abținere în motive nu sunt. Trecem la punctul 2 al ordinii de zi, privind acordarea unui drept de folosință cu timpul activ asupra unui teren, proprietate publică a județului situat în Onești, pe strada Adrian Băulescu, numărul 1, favoarea Prădăriei Onești. Prădăria a solicitat 11 mai, darea în folosință gratuită a unui teren în suprafață de 827 de metri pătrați, situat în municipiul Onești, adresa pe care am menționat-o, aferent pavilionelor 2 și 3 ale clădirii, modulul pentru copilul aflat în dificultate, asupra cărora i s-a constituit dreptul de folosință gratuită prin hotărârea noastră a Consiliului Județean de anul acesta. Cererea este motivată de faptul că terenul solicitat este necesar pentru asigurarea accesului la corpurile de clădire ce vor fi amenajate de protoieria Onești și magazia, urmând a fi amenajat parțial și ca aparcare. Suprafața de teren, așa cum ați analizat și la Comisiei de Specialitate, face parte din terenul având suprafața totală de 7.915 metri pătrați, are număr de catastral, aparține domeniul public al județului și așa cum sunt precizate toate acestea în anexa numărul 1 la hotărârea numărul 1347 din 2001. Precizând de asemenea că direcția generală este socială și protecția copilului a exprimat acordul în vederea constituirii dreptului de folosință cu titlu gratuit în favoarea copilării, direcția având în administrare acest teren, pentru care vă supun spre aprobare proiectul de hotărâre privind acordarea acestui drept de folosință cu titlu asupra terenului mai sus menționat, proprietate publică a județului situat în Onești, strada Adrian Băulescu numărul 1, în favoarea protoieriei Onești. Dacă sunt intervenții pe acest material, dacă nu, vă supun spre aprobare. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotriva, abține, nu sunt. Punctul 3 al ordinii de zi. Se referă la acordarea premiilor pentru performanțe deosebite obținute la nivel internațional. Și aici imaginea noastră, județului nostru devine din ce în ce mai favorabilă cu fiecare din gesturile și acțiunile acestor tineri care educați, instruiți cu multă răbdare, perseverență, îndrumători cu experiență, își arată nu doar valoarea, ci și tăria de caracter a unor adevărați campioni. Lista acestora astăzi este completată de un tânăr sportiv, se numește Ionuț Vie,
legitimată a Clubul Sportiv Știința Municipal Bacău, are 24 de ani și sub îndrumarea antrenorului George Călin a reușit o performanță extraordinară, cucerind două medalii de aur și una de argint la campionatele europene de haltere pentru tinere, categoria 62 kg, desfășurate în perioada 40 decembrie 2016 în Israel. Rezultatul materializat prin cele două titluri de campion european și cel de vicecampion european obținute de Ilie Ionuț la aceste campionate europeane reprezintă o performanță unică până astăzi în istoria sportului din județul Bacău. Palmaresul sportivului bacăuan nu se limitează doar la această realizare. În ultimii 4 ani, el a obținut 37 de medalii în competițiile naționale și internaționale. În 2014 a obținut medalia de argint la campionatele europene de haltere, la Limassol, Cipru, iar în 2015 a câștigat 3 medalii de aur la campionatul național de senior și locul 1 la Cupa României, atât la categoria de vârstă tinere, cât și la senior. În anul 2015, deși activantă la categoria de vârstă tineret, a făcut parte din echipa României care a participat la campionatul mondial de haltere pentru senior din Statele Unite, acumulând puncte pentru lotul național în vederea participării la Jocurile Olimpice de la Rio de Janeiro. Ilie Ionuț a câștigat locul întâi la Cupa României și a reușit să urce pe cea mai înaltă treaptă a podiumului la stilul aruncat, 158 de kg și la total de 284 de kg, făcând ca de apelul nostru și imnul nostru de stat al României să răsune de două ori în sala din Israel. Ilie Ionuț, unul dintre cei mai medaliați sportivi ai Clubului Sportiv Știința Municipal acolo la competițiile internaționale, este un tânăr crescut într-un centru de plasament din cadrul Direcției de Asistență Socială și Protecția Copilului, este crescut de noi, dar a fost descoperit de pe antrenorul Călin George, care apreciem răbdarea, tenacitatea, perseverența și l-a preluat, l-a sprijinit, l-a îndrumat, atât în cariera sportivă, cât și în plan personal. Noi putem aprecia pregătirea, adevărirea și pasiunea materializată în rezultatele obținute, precum și profesionalismul de care antrenorul George Călin a dat dovadă, ambii contribuind astfel la păstrarea imaginii pozitive a județului nostru, atât în țară, cât și peste granițele ei. Față de cele prezentate, care cunoaștere a deosebitei contribuții avute la promovarea mișcării sportive și a imaginii județului nostru în țară și în străinătate, vă supun spre aprobare proiectul de hotărâre privind instituirea și acordarea premiilor pentru performanțe deosebite obținute la nivel internațional sportivului Ionuț Ilie și rog să-l vedeți. Și antrenorului, George Călin. Vă rog să veniți să vă ridicați premiile. Este vorba de demisia fostei noastre colege,
Maricica Luminița Coșa, din funcția de consilier, ca urmare a numirii sale în funcția publică de prefect al județului Bacău. Așa cum știm cu toții, aceasta își pierde calitatea de membru în cazul ATO, dar fapt pentru care impune înlocuirea sa un alt consilier județean desemnat cu respectarea sigură a condițiilor stabilite de lege și validate de noi astăzi. Așadar, vă rog să faceți propuneri în acest sens. Domnul Murescu. Propun ca membru NATO, din partea grupului ALDE, pe domnul consilier județean Florescu Sorin. Vă rog să vă semnați un șefin. Da? Alte propuneri? Vă rog, domnul Florescu Sorin. Prima dată, altă propuneri pentru această fiindcă pe domnul Marcel Dehita. A doua propunere, Marcel Dehita. Nechita Neculai, da? Nechita Neculai. Dacă mai sunt și alte propuneri. Ok, mulțumesc. Dacă nu închidem. Da. O să vă propun să trecem și la următorul punct al unui de zi, tot din vorba de înlocuirea unui reprezentant al nostru în Consiliul de Administrație la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Zona Metropolitană. Aici domnul Toma Viorel nu mai deține calitatea de consilier județean, fiind înlocuit de domnul consilier Umbrărescu Ștefan Sorin. Prin adresa înregistrată în 20 iunie, la Consiliul Județean, Asociația Dezvoltare în Zona Metropolitană ne face cunoscut faptul că a rămas vacant un loc în Consiliul de Administrație datorită vacantării mandatului de Consiliul Județean domnului Toma Viorel, ca urmare a demisiei. Astfel, este necesară înlocuirea reprezentantului județul Bacău în structura de conducere a Asociației Zona Metropolitană Bacău. Solicit să faceți propuneri în acest sens. Domnul Culescu. Din partea grupului ALDE, propun ca membru în Consiliul de Administrație pe domnul consilier județean Popescu Adrian. Deci propunerea ALDE este Popescu Adrian. Domnul Iorșa, vă rog. Grupul Consiliului Județean FNL propune pentru această funcție pe domnul Costică Mare. A doua propunere, Marcu Costică, PNL. Și trecem și la celălalt proiect de hotărâre. Aici e vorba de locuirea a doi reprezentanți ai Consiliului Județean în Comisia pentru Analiza și Selectarea Solicitărilor de Abordare a Sprijinului Financiar pentru tinerii studenți din județul Bacău care efectuează stagiul de pregătire în străinătate. Din ea fac parte trei consilieri județeni, ca reprezentanți ai Consiliului Județean, desemnat prin hotărârea noastră, și doi reprezentanți din cadrul aparatului de specialitate, desemnat de președintele Consiliului Județean prin dispoziție. S-a aprobat desemnarea domnului Ișarul Claudiu Augustin, domnul Toma Viorel și domnul Cătărescu Ion, în calitatea de consilier județean, ca reprezentanți ai Consiliului Județean Bacău. Vacantarea mandatului de consilier județean a domnului Ișarul Claudiu Augustin și a domnului Toma Viorel a condus spre a completa astăzi această comisie și vă solicit să faceți propuneri în acest sens. Vă rog. Doamna Dima. Propunerea grupului de consilier județean PSD este doamna Hărțescu Roxana. Deci prima propunere, doamna Hărțescu Roxana PSD și domnul Popescu Adrian. Din partea grupului ALDE propunem pe domnul consilier Comide Borocaru. A doua propunere, Cojucaru Ovidiu, ALDE. Și mai sunt, dacă nu... Părfența Anilă, propunem pe domnul Gabriel Griscu. Griscu Gabriel, PNL. A treia propunere.
Vă rog să mergeți să modificați pretinile. Noi mergem mai departe și o să revenim. Cu planul de analiză și apărere a riscului de pe teritoriul județului Bacău, care cuprinde potențiale riscuri identificate la nivelul județului, măsurile, acțiunile și resursele necesare pentru managementul riscului respectiv. Prezentuiți în anexa 1 la votul Ministrului Administrației și Internelor pentru aprobarea metodologiei de elaborare a planului de analiză și acoperire a riscurilor și a structurii cadru a planului de analiză și acoperire a riscurilor, se întocmește de Comitetul Județean de Situații de Urgență și se aprobă de Consiliul Județean care stabilește resursele necesare pentru aplicarea acestor. Proiectul de hotărâre s-a propus aprobarea planului de analiză, actualizat în urma modificărilor și completărilor survenite pentru acest an, conform prevederilor legale prevăzute în acest ordin, și având în vedere cele prezentate, vă supunem spre aprobare acest proiect pentru aprobarea planului de analiză și aprobarea riscului pe teritoriul de departe. Dacă sunt intervenții pe acest plan, dacă nu, vă supun spre aprobare. Cine este pentru? Mulțumesc, în motivă, abține, nu sunt. Mergem mai departe. Vorba de darea în folosință cu titlul gratuit, Direcția Generală de Asistență Socială și Potențială, solului tehnic și parterul din imobilul Clădirii Stomatologie, aparținând domeniul privat al acestui din Mărășești, numărul 13. E vorba de contractul de administrare din 2005, care și-a încetat valabilitatea, contractul de administrare din 2008, încheiat între Consiliul Județean și Direcția Generală de Asistență Socială și Potențială, nu conține prevederi referitoare la subsolul tehnic și parterul clădirii în cauză. Prezentul proiect propune aprobarea dării în folosință cu titlul gratuit a subsolului tehnic și parterului din imobilul clădirii Stomatologie, înscris în cartea funciară numărul 41.292, aparținând domeniului privat al județului Bacău, având număr de inventar și aprobarea contractului cadru de dare în folosință cu titlul gratuit pentru bunuri proprietate privată a județului Bacău, asupra cărora se constituie drepturi de folosință cu titlul gratuit. Este vorba de clădirea unde funcționează astăzi o parte din activitatea Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Populației lângă Casa de Asigurări de Sănătate. Așa este numărul de inventar pe clădirea stomatologică, pentru că a fost cândva policlinica stomatologică acolo și probabil la etajul 1 și 2 încă mai sunt cabinete. Și vă supun spre aprobarea acestui proiect cu doar de folosință gratuită a subsolului tehnic și a parterului din imobilul respectiv. Dacă sunt intervenții sau pe acest material, dacă nu vă supun spre aprobare. Cine este pentru? Vă mulțumesc. Abținere împotrivă nu sunt. Mergem la următorul punct al ordinii de zi, privind asocierea județului Bacău cu Universitatea Vasile Alexandrii din Bacău pentru organizarea și desfășurarea proiectului Colocul Francofon Lume 2017, ediția A5. Cea de-a 5-a ediție se va desfășura la Bacău în perioada 19 octombrie, 21 octombrie anul acesta, fiind o amplă manifestare de cale internațională, se propune o altă ținută științifică marcată de o participare numeroasă și prestigioasă a comunicărilor din plenul conferinței. Beneficiarii direcția evenimentului vor fi peste 80 de profesori universitari, cercetători, doctoranți, ce vor avea lucrări științifice la acest colocul francofon, 10 invitați speciali, iar ca beneficiari indirect vor fi peste 300 de persoane, cercetători, profesori, doctoranți, studenți, agenți economici din România, Franța și Moldova și prin creșterea vizibilității și promovarea valorii științifice, materiale și culturale ale proiectului nostru. Pentru a da amploare evenimentului internațional, se va organiza și o expoziție tehnică, având ca participanți principalii agenți economici ai județului nostru și vor avea loc lansări de carte specifice domeniului conferinței. La finalul manifestării științe se va edita și tipări volumul cu lucrările științifice care va fi distribuit partenerilor, participanților, organizatorilor și va intra în circuitul bibliotecar.
Pentru buna desfășurare a acestui proiect s-a fundamentat un buget de 25.720 lei, din care se solicită județului Bacău suma de 16.420 pentru cheltuieli de cazare, participație în cheltuieli specifice manifestări și cheltuieli de transport excursiilor. Diferența de 9.230 lei va fi suportată de Universitatea Vasile Alexandrin din Bacău și reprezintă cheltuieli specifice manifestări dincolo de participare, cheltuieli pentru cazare și masă participare și cheltuieli cu taxele de intrare la obiectivele turistice. Totodată, Universitatea Vasile va conduce plus cu partea logistică a proiectului, mai exact, va pune la dispoziție resursa umană, sălile de conferință, echipamentele IT și așa mai departe. Vă supun spre aprobare proiectul de hotărâre privind asocierea județului Bacău cu Universitatea Vasile Constantin pentru organizarea și desfășurarea acestui proiect, Colocul Francofon, primul 2017, ediția a 5. Dacă sunt intervenții pe acest proiect de hotărâre, dacă nu, vă supun spre aprobare. Cine este pentru? Vă mulțumesc. Motiv abține. Sunt. Mergem la următorul punct al ordinii de zi. Privind asocierea județului Bacău cu Centrul Internațional Antidrog și pentru drepturile omului în vederea desfășurării festivalului No Trans Revolution. Și avem, am să-i dau cuvântul domnului director Silviu Botez, nu înainte, și așa cum am prezentat la început, e aici o echipă a centrului, împreună cu președintele executiv, domnul Lanță Ligel, dar nu vă vedeam. Bine ați venit la Bacău. Eu am participat săptămâna ce tocmai s-a încheiat în seară. Au fost 7 zile de manifestări la Galați. Am participat și eu personal la sâmbătă, la câteva dintre ele, în care la conferința respectivă am avut onoarea să avem prezent marele om de știință, Constantin Bălăceanu, academicianul Constantin Bălăceanu Stolnici. Am să rog pe domnul Simote să dea citire proiectului de hotărâre, după care, sau în timpul acesta, să pot... după care am să rog și invitatul nostru să spună câteva cuvinte. Mulțumesc, consilier. Centrul Internațional Antidrog și pentru drepturile omului a solicitat sprijinul județului Bacău prin adresa numărul 995 din 12.6.2017, înregistrată la Consiliul Județean Bacău, sub numărul 9303, din data de 13.06.2017, în vederea desfășurării festivalului No Drugs Revolution. Scopul proiectului este organizarea unor campanii de informare, de educație civică și responsabilitate comunitară. Festivalul No Drugs Revolution include 6 sporturi, prin intermediul cărora se dorește atragerea tinerilor către practicarea unui sport și oferirea unor alternative sănătoase de petrecerea timpului liber, cum ar fi basket 3x3, fotbal 4x4, street dance, skateboarding, role agresive și BMX. Perioada de desfășurare a proiectului este 15-20 august 2017. Prima parte a proiectului va cuprinde acțiuni ce se vor desfășura la casele de cultură ale sindicatelor, fiind organizate seminarii, colocvii, conferințe, dezbatere despre sport, tehnologie, voluntariat, educație și cultură. În partea a doua a proiectului, 130 de jucători vor lua startul în competiția de basket și peste 34 de împătrimiți ai sporturilor extreme se vor înscrie la cursul de skateboarding și role agresive. Pentru buna desfășurare a festivalului s-a fundamentat un buget total de 147.121,90 lei, din care contribuția județului Bacău este de 113.772,50 lei, reprezentând 76,97% din valoarea totală a proiectului. Diferența de 34.049,40 lei, reprezentând 23,03% din valoarea totală a proiectului, va fi suportată de către Centrul Internațional Antidrog și pentru drepturile omului. O să-i dau în continuare cuvântul domnului... Da, mulțumesc, director. Noi colaborarea am avut-o anul trecut pentru prima dată, în octombrie, parcă. Chiar a fost o reușită, a fost peste 1600 de tineri care au participat la această acțiune de 2 zile. Iată, astăzi discutăm, sau am acesta, discutăm de 5. Domnul Lazar spune că face tot 7 zile, în 5, așa cum este trecut, în 15-20 august,
Și oferim o alternativă prin aceste, prin implicare civică, prin implicare în domeniul sportului, în domeniul culturii, prin diferite activități ale acestui proiect. Vă rog, domnul Lazar. Mulțumesc mult, domnule președinte, domnul Vasilie. Noi venim după 8 zile de campanie la Galați, aseară s-a terminat la ora 24, cu 60 de mii de participanți în 8 zile. Mulțumim mult pentru decizia a doua fost alături de domnul academician și de Centrul Internațional Arhidor, alături de cineva de celălalt președinte de Consiliul Județean și primar. Noi am încercat să cuprindem în tot ceea ce este în programa atât partea de educație civică, educație culturală și responsabilitate civică, dar nu în ultimul rând și partea de distracție, pentru că tot în instanță antidrog este perceput doar ca parte de combatere. Acum e vorba de combaterea traficului și este responsabilitatea statului, pe când în zona societății civile este vorba de combaterea consumului, care este în alternative și în același timp cu adresare către grupurile vulnerabile, ce pot deveni consumatorul. Cred că nu întâmplător a fost să fie 26 iunie, astăzi cu Ziua Internațională a Drogurilor, faptul cu care ați interesat pe jertfă Ciago, drogurile nu sunt periculoase pentru că sunt ilegale, drogurile sunt ilegale pentru că sunt periculoase. Da, mulțumesc, domnul Lazar. Așadar, astăzi este Ziua Mondială de luptă împotriva drogurilor. Dacă sunt intervenții pe marginea acestui materiale. Dacă nu, vă supun spre aprobare. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abține? Nu sunt. Deci, la următorul. Consemnați? O abține. Da? O abține. Deci, la următorul. Multă ordine de zi. Între timp, nu ați reacționat la buletinele de vot pentru cele trei proiecte de hotărâre. Putem să votăm și liniște. Următorul proiect de hotărâre se referă la parteneriatul dintre județul Bacău și administrația bazinală de apă Siret în vederea implementării proiectului nostru interjudețean prin regiunea Nord-Est, axa rutieră strategică 3, DG207D, DG241, drumul județean 241-4. Mai precis, de la intrarea în limită județ Franța, prin zborul Berteciului, Secrien, Traian, până la limita județului Neamț. În acest sens, este vorba de construirea unei variante provizorii de circulație pentru a putea fi realizate lucrările de locuire asupra structurii podului, peste fărâul Mora, în corpul drumului județean 207D, la kilometru 39 cu 565, lucrările necesare pentru executarea variantei provizorii se vor desfășura pe o suprafață de 172 de metri pătrați, 30 de metri în amonte și 25 metri în aval de podul menționat anterior, suprafața aflată în domeniul public al statului și administrată de Administrația Națională a Apei Române prin Administrația Bazinală a Apei Sărbiu. Pornind de la aceste aspecte și în încălcare aprobarea de către guvern în data de 5 iunie anul acesta, memorandumului cu tema adoptarea acordului de parteneriat între solicitanții de finanțare prin programul operațional regional și instituții publice întreprinate de valabilitatea contractului de finanțare. Este necesar aprobarea parteneriatului și acordul de parteneriat privind colaborarea dintre județul Bacău și administrația bazinală de apă Siret în vederea implementării acestui proiect. Vă supun spre aprobare proiectul de hotărâre privind parteneriatul dintre județul Bacău și apă Siret în vederea implementării proiectului nostru. Dacă sunt ceva discuții sau intervenții, dacă nu, vă supun spre aprobare. Cine este pentru?
Mulțumesc. Abținere cu motivă? O abținere. Vreau să menționați o abținere. Pentru următorul punct al ordinii de zi, am să rog pe domnul director Botez să dea să prezinte proiectul de hotărâre privind asocierea Agenției Bacău cu Asociația Română de Marketing a Romanului, în vederea desfășurării a primii ediții a Festivalului Antic Tamasita. Vă rog. Mulțumesc mult, domnul președinte. După ce vă face prezentarea, de asemenea, o scurtă prezentare a invitaților noștri, domnul Grigore Ciprian și domnul Constantin. Prin adresa registrată la Consiliul Județean Bacău, cu numărul 1735, din data de 20.06.2017, Asociația Română de Marketing a Romar a solicitat asocierea cu județul Bacău pentru realizarea proiectului Festivalul Antic Tamasidava, ediția numărul 1. Obiectivul fundamental al organizării acestui eveniment este scoaterea în evidență și promovarea patrimoniului istoric și cultural, atât la nivel regional, cât și la nivel național. Scopul proiectului este educarea publicului prin prezentarea unor aspecte din viața civilă, istorică și militară a strămoșilor noștri din perioada antică, precum și a unor echipamente de luptă din perioada respectivă. Perioada de desfășurare a Festivalului Antic Tamasidava ediția 1 este 7-9 iulie 2017. Valoarea totală a bugetului proiectului este de 60.850 de lei, din care județul Bacău, în calitate de partener, finanțează suma de 54.200 lei, respectiv 89,07% din valoarea totală a bugetului. Iar Asociația Română de Marketing a Romar finanțează cu suma de 6.650 lei, respectiv 10,93% din valoarea totală a bugetului. Cu permisiunea dumneavoastră, o să vă dau prezentarea. Da, avem un invitat, da? E președintele asociației aici? Da. Bună ziua, stimate doamne consilieri și stimați domn consilieri, stimată conducerea Consiliului Județean Bacău. Vă mulțumesc pentru oportunitatea de a vă prezenta acest frumos proiect. Am să vă prezint scurt cu mama naștere, în cadrul organizației de la Bacău a Romar, acest proiect anul trecut în vara anului 2016, în cadrul școlii numărul 10 din Bacău, Asociația Agentul Dacilor a prezentat elevilor și profesorilor câteva activități pe care aceștia le desfășoară. M-a făcut o plăcere să-i cunosc și am rămas plătut prin sapul faptul că Bacău se află mai multe cetăți dacice, printre care și cea de la Răcătău Pâncești, numită Tamasidava. Stând de vorbă cu mai mulți colegi, am hotărât să aducem în Bacău primul festival Agentul Dacii care nu s-a mai făcut în Bacău până în momentul de față. Dorim să le reprezentăm băcăoanilor istoria via cetodacilor printr-un festival cultural, o manifestare culturală, ce va avea loc vineri, o festivitate de o ceremonie dacică cu torții și cai pe centrul Bacăului, iar sâmbătă și duminică în parcul Gherici vor avea loc activități cetodacice. Având în vedere că Bacăul anul acesta este capitala tineretului, am cerut sprijinul Consiliului Județean și al primăriei să organizăm acest festival inedit, zic eu, care va lăsa o impresie frumoasă și să-l transformăm într-o tradiție. Aș dori să vă prezint în continuare un teaser al filmului Zamoxis, în care apar membrii asociației participanți la festivalul din Bacău. Cât durează filmul? 3 minute, da? Legatul cinților a prins putere. Din comisar de urmări a putut să-și facă Thank you.
apel. Apelul de la Daci. De lupu.
Într-adevăr, așa este. Cred că știm și cunoaștem cu toții Bacău, are un mare potențial și sunt multe edificii care, printre care și ruinele cetății Daci, Cetama, Sidava, și care nu sunt astăzi atât de cunoscute cât ar trebui să, să fie în mod normal. Și cred că din proiectul ăsta, fiind la prima ediție, să dăm tot sprijinul pentru a ne promova atât edificiile geodacice, cât și a promova județul ca și, ca și vizitator și cât mai mulți turiști care să, să vină aici, în, să le dăm motiv să vină aici în parcă. Mulțumesc! Vreau să completez faptul că Tama Sidava, cât și Dargidava, cele două cetăți ale județului Bacău, au fost consemnate de Ptolomeu în geografia scrisă acum 2000 de ani. Deci erau orașe sau așezări foarte mari pe harta Imperiului atunci. Deci putem să fim mândri că Bacău aveau două reședințe, poate conduse de niște foarte, niște regi sau niște dragoste foarte importante, de au fost puse pe harta lumii la acea vreme. Mulțumim! Stimați colegi, dacă sunt intervenții pe imaginea acestui proiect, dacă nu, vă supun spre aprobare. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă, abține, nu sunt. Cu succes! Ele, foarte mulți gladiatori, spectacolul de gladiatori, bătălii, sătași romani, grupului sau forțe, va fi un eveniment foarte mult activități. Mulțumim! Vă mulțumim foarte mult, trebuia să ne retrage pentru că avem un festival de lume. Vă rog! Vă zic o mașină continuare, vă rog! Următorul punct al ordinii de zi se referă la darea de administrare a unor bunuri imobile aflate în domeniul public al județului către Serviciul Public Județean pentru promovarea turismului și coordonarea activității de salvament Bacău. Prin adresa registrată în martie 2017, Serviciul Public Județean pentru promovarea turismului ne-a adus la cunoștință necesitatea înființării unei baze centrale salvament pentru asigurarea condițiilor optime de intervenție în regim de urgență la evenimentele montane, precum și a serviciului de permanență și de dispecerat. Este vorba de o condiție, una din condițiile menționate în adresa Asociației Naționale a Salvatorilor Montani din România. De asemenea, Serviciul Public a identificat în acest scop următoarele imobile situate în orașul Sălnic Moldova. Două clădiri în suprafață de 51,19 metri pătrați, respectiv 57,06 metri pătrați și terenul aferent în suprafață de 553,665 metri pătrați, având categoria de folosință curți construcții. Prin hotărârea din martie anul acesta, Consiliul Județean a aprobat solicitarea adresată orașului Sălnic Moldova de trecere a bunurilor imobile referite din domeniul public al orașului în domeniul public al județului. Trecerea bunurilor din domeniul public al orașului Sălnic Moldova în domeniul public al județului Bacău s-a făcut prin hotărârea Consiliului Local al orașului Sălnic Moldova din 31.05.2017. Față de cele menționate mai sus, vă supun astăzi spre aprobarea proiectului de hotărâre privind darea în administrare a acestor bunuri imobile aflate în domeniul public al județului către Serviciul Județean de promovare și coordonare activității de salvament. Dacă sunt ceva intervenții la acest punct al ordinii de zi, dar nu vă spun spre aprobare. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă, abține, nu sunt. Următorul punct al ordinii de zi, o să rog pe doamna director Casava să prezinte proiectul de hotărâre. Vă rog. Este vorba despre aprobarea unui program de șefoare de funcții la Serviciul Public Județean de Drumuri și modificarea statului de funcții la primul rând ca nivel
Regional în Bacău, cu alte instituții publice, cu personalitate juridică, din subordinea Consiliului Județean Bacău. Conducerea Serviciului Public Județean de Română a solicitat aprobarea organigramei 6.000 de funcții, propunerea vizând suplimentarea numărului de posturi, de la 22 la 23, prin înființarea unui post de șofer în cadrul compartimentului administrativ. Conducerea de la Lonici în Regional din Bacău a solicitat modificarea statului de funcții prin transformarea unui post contractual vacant de artist în semestre gradului în secretar de art gradului. Ambele propuneri s-au făcut în cadrarea în cheltuielile de personal și numărul maxim de voturi aprobate prin hotărârea Consiliului Județean 73/2016. Având în vedere cele prezentate, considerăm oportună și necesară inițierea acestui proiect. Mulțumesc! Da, mulțumesc, doamna director, dacă sunt intervenți în marginea acestui material. Dacă nu, vă supun spre aprobare. Cine este pentru? Mulțumesc, abțineri, împotrivă, nu sunt. Trecem la următorul punct al ordinii de zi. Privind modificarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al județului. Doamna director Ardeleanu? Puteți face o sinteză, așa? Da. Este vorba de proiectul nostru, nu? Proiectul nostru interjudețean? Da. Documentațiile care astea pentru drumurile mai suspendate au stat... Vă rog, vă rog, prezentați sinteza. Este vorba despre proiectul nostru, regiunea nord-estă, rutieră strategică 3 Neamț-Cacău, pentru drumurile de TNPJ-207D, DG241 și DG241A. În vederea implementării proiectului este necesar până la finalizarea evaluării documentelor depuse la ADN Nord-Est, demonstrarea faptului că avem în proprietate cele trei locuri județene. Pentru aceasta s-a făcut o cadastrare a celor trei locuri județene. Nu mai. Da, vă rog, ce să nu. Prin programul FORT 2014-2020 a fost introdus consumul de drum județean de 241-a, între kilometri 64-250 și 78-114. Ca anex obligatoriu la cea de finanțare, trebuie depuse documentele privind dovada vestului de proprietate asupra fețelor incluse în proiect. Deoarece, în anexa de la hotărârea Guvernului 116/2008, pentru modificare și completarea anexului la hotărârea Guvernului 1347/2009, privind atestarea domeniului public al fețului Bacău, precum și al municipiului orașelor și comunului fețului Bacău, sunt menționate indicativele trasele și lungime totale de culori de tene, fără a se face mențiune de teritoriu asupra fețelor ocupate de acestea. În acest caz, se impune inițierea unui proiect de hotărâre de guvern care se adreseze drepturilor de proprietate asupra întregii suprafețe a drumurilor DG207D, DG241 și DG241A. S-a finalizat întocmirea documentațiilor cadastrale cu drumurile menționate și, în acest caz, este modificarea inversabilă drumurilor aparținând în domeniul public astfel. Prin data de 2014 din 2017, Consiliul Local din Târgu Totuș a înaintat o hotărâre de Consiliul Local, prin care solicită preluarea temporară a unor sectoare de drum de drumul județean DG112, în lungime de 2 km150, care face legătura între municipiul Nești și localitatea Târgu Totuș. Serviciul Județean de Drumuri, în calitate de administrator la sectorul de drum, își exprimă acordul cu privire la tratarea administrării acestor sectoare de drum, până la efectuarea excepției finale a lucrărilor, după efectuarea excepției, va prelua înapoi sectorul de drum. Da, mulțumesc. Dacă sunt intervenții, vă rog, domnul... Mulțumesc, domnule. Vă rog. Da. Proiectul acesta ne arată... Ne relevă un mod de a se face administrație sub comandamente politice. Acest drum care face legătura între drumul județean 112 și care face legătura între drumul național DN11 și drumul național DN12
a fost asfaltat în 2012, dar s-a făcut într-o mare gravă, pentru că era o campanie electorală și trebuiau plecate voturi. Lăsându-se o poțiune pe care astăzi venim să o aprobăm pentru a fi preluată de Consiliul Local Târgu Jorduș, care nu a putut fi asfaltată din pricina faptului că nu avea canalizare, traversa satul Tutar. Și iată că de 5 ani de zile, acei oameni care au, nota bene, 1000 de mașini în satul Tutar, este o comunitate foarte activă, comunitate care asigură cu legume Onești, o comunitate cu oameni care muncesc în construcții, 1000 de mașini, nu le pot folosi. Ba mai mult, așa cum ar trebui, ba mai mult, au costuri cheltuieli mari cu reparația lor, pentru că nu este asfaltat drumul. Un primar tânăr a venit acum un an, caută o soluție. Nu știu dacă este soluția cea bună, pentru că și aici se vă rog, domnule președinte, să-mi dați informații despre modul în care evoluează programul acesta PNDR, pentru că ne teamă să numească de noapte în pus. Transferă drumul pentru a-l obține o finanțare la PNDR să-l asfalteze și poate nici asta nu o să reușească și se trezesc că nici așa nu au un drum conform cerințelor prin satul Tutar. Am venit în contact, pentru că sunt aproape acolo, e zona mea în care e desfășurat activitatea. Am venit în contact cu cetățenii din Tuta, sunt revoltați. După 5 ani de zile, ei nu au un drum asfaltat, vin de la Onești până la intrarea în sat, pe un drum asfaltat, civilizat, din sat încep să apară problemele, noroi, pietriș, și toate avatarurile unui drum neasfaltat. La fel când treacă din sat, aceeași poveste. Sunt revoltați, văd și ei, pentru că sunt conectați la tot ce se întâmplă în lume, tot ce se întâmplă în țară, văd și ei că alții iau măsuri extreme și i-am găsit deciși să blocheze drumul la un moment dat, drumul național, pentru că nu se rezolvă acea problemă. Așadar, chiar aș vrea, domnule președinte, să spuneți care este situația Programului Național de Dezvoltare Locală, dacă au perspectiva de a obține finanțare și cam în cât timp s-ar putea face s-ar rezolva această problemă din Târgu-Turuș. Mulțumesc! Da, domnul consilier, e o problemă și poate bine și noi să v-ați implicat. Au fost mai multe întâlniri stabilite cu, nu numai cu primarul, cu și o parte din consilierii locali de acolo și iată că s-a găsit o soluție pentru că era vorba de sursa de finanțare și sursa de finanțare cea mai importantă este Programul Național de Dezvoltare Locală. S-au făcut demersurile necesare, s-au cerut ultimele clarificări. E nevoie, sigur, și de această hotărâre a Consiliului Județean. Nu am alte elemente, sau nu cunosc să fie alte elemente care să îngreuneze situația de a obține finanțare și sperăm în scurt timp, pentru că nu va fi finanțat doar acest drum sau acest proiect, vorba din toate proiectele în care le-am depus noi pe PNDL și în această perioadă s-au cerut tot felul de clarificări. Nu am cunoscut să fie cerut suplimentar sau să fie probleme la acest proiect spre deosebire de altele unde s-au cerut tot felul de clarificări și corelări. Mă refer la școli care trebuie să aibă. Există trei resurse de verificare, atât la Ministerul Educației, cât și de la Inspectoratul Situației de Urgență, sau pe rampă canalizare, unde se verifică master planul și lista de investiții prioritare. Așadar, nu sunt probleme, de aia am venit aici și cred că asta este soluția de finanță. Domnul consilier, nu am înțeles greșit. Este o solicitare a comunității locale pe reprezentanții aleși. Noi trebuie să o analizăm și dispunem ca atare. Deci nu punem la îndoială buna credință a locuitorilor de acolo și dorința lor de a trăi mai bine. Deci invit pe toți colegii consilieri să susțină solicitarea și se întâmplă cu favorabil.
Domnul consilier Șova, vă rog. Aș avea un debat pentru doamna Deneanu. Dacă sectorul de drum pe care D112 o solicită pentru modernizare și preluare primăria Târgu Totuși face parte în viziunea dumneavoastră pentru ca o alternativă în momentul în care podul de la cu accesul în Românești va fi cu aia reparație. Doamna Director? Nu mă interesează. Dacă alternativă, dacă acest segment de drum va fi ca o alternativă în momentul în care podul de acces în municipiu poate și mai de reparație. Da, poate fi o de ce este o alternativă? Am solicitat luna de ședință, dar se fac o... Am înțeles. Am solicitat luna de ședință, cred că pe ultima la ședință, să se facă un plan în cazul în care podul nu va mai fi utilizat. Un plan de rezervă pentru acces și pentru acces în municipiul Românești. Și dacă dumneavoastră aveți așa ceva în plan. Da, în plan nu avem nimic în plan. Da, vă mulțumesc. Alte intervenții? Dacă nu vă supun spre aprobare proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abține? Următorul punct al ordinii de zi se referă la actualizarea monografiei economico-militare a județului nostru, adoptată prin hotărârea Consiliului Județean din 13 mai 2016. În baza acestei hotărâri și pentru realizarea sarcinilor și obligațiilor care decurg din actele normative, prin dispoziția președintelui Consiliului Județean, din 14 martie 2006 s-a constituit colectivul de lucru cu sarcini privind solicitarea și centralizarea datelor și informațiilor de la autoritățile administrației publice locale, instituții publice, operatori economici și persoane juridice din județ pentru realizarea monografiei economico-militare cu sprijinul structurii teritoriale pentru probleme speciale a județului Bacău. În anul 2017, Consiliul Județean Bacău și structura teritorială pentru probleme speciale au actualizat anexele din monografia economico-militară județului, adoptată prin hotărârea noastră din 30 mai 2016. Și anexele se referă, anexa la structura, privind structura populației pe sexe și grupuri de vârstă, anexa privind surse de apă potabilă și industrială, anexa privind fondul forestier, anexa 5 privind rețele rutiere, anexele privind structurile de comunicații poștale, anexa privind unitățile de cazare și alimentație publică, anexa privind aeroportul, anexa privind instituții de învățământ, edituri și tipografii. După adoptare, prin grijă Comisiei pentru Probleme de Apărare, din cadrul Consiliului Județean, anexele actuale se vor multiplica pe suport de hârtie și pe CD. În trei exemplare se vor trimite către beneficiarii prevăzuți în actele normative legale. Având în vedere cele prezentate, vă supun spre aprobare proiectul de hotărâre privind actualizarea monografiei economico-militare a județului Bacău, adoptată de noi în 30 mai 2016. Dacă sunt intervenții la acest material, nu vă supun spre aprobare. Cine este pentru? Abține, împotrivă, usul. Următorul punct al ordinii de zi, însă rog pe domnul vicepreședinte, Căpiță Marius, de a citire proiectul de hotărâre. Mulțumesc, domnule președinte, doamnelor și domnilor consilieri, dragile, înainte de a da citire expunerii, vă rog să-mi permite să felicit acești elevi minunați care astăzi conduc Consiliul Județean Bacău și sunt implicați în toate activitățile și de voluntariat și de administrația de județ. Felicitări încă o dată, dragile. Licența de traseu se eliberează prin convenioane egale cu perioada de valabilitate a contractului încheiat cu beneficiar. Astfel, prin proiectul de hotărâre se propune aprobarea licențelor de traseu după cum urmează. Pe traseul Dofteana, Cărdocna și Slănic, Moldova, Certac, Cărdocna, pentru SC Marcova, SRL Vărsănești, în baza contractului încheiat cu SC Coșna, SRL Cărdocna.
pe traseul Bacău Brat, Pereș, Bistrița, pentru SECES, egal SRL Săucești, în beneficiul societății SECGA, Nutriție Animală SRL Brat, pe traseul Stălic Moldova, Târgu Ocna, Salina, pentru SECN, NNG, Delfin, Transporting, SRL Târgu Ocna, în beneficiul angajaților la SECA, Hotels, SRL, prin două curse pe zi, pe traseul Bacău, Valea Seacă, Nicolae Dorcescu, pentru SECA, Neca, SRL Bacău, în beneficiul luat Nicolae Dorcescu. Solicitanții au depus documentația prevăzută de lege, s-au înregistrat și avizele favorabile ale ARB Bacău, fiind îndeplinite condițiile privind atribuirea licențelor de traseu, având în vedere cele mai sus menționate, supunem spre adoptare proiectului de hotărâre. Dacă nu sunt alte discuții, domnule președinte, vă rog să supuneți la vot. Vă mulțumesc. Da, mulțumesc, domnule vicepreședinte, dacă sunt discuții sau intervenții la acest punct, dacă nu vă supun spre aprobare, cine este pentru? Mulțumesc, abțineri, împotrivă, nu sunt. Trecem la următorul punct. La diverse, sper că avem un punct al unei de zi, se referă la schimbarea unei destinații de bunuri imobile care aparțin în domeniul public al județului și trecerea acesta din domeniul public al județului Bacău, în domeniul public al Comunei Motoșeni. Prin hotărârea Consiliului Local al Comunei Motoșeni, transmis în iunie anul acesta, a fost aprobată solicitarea adresată Consiliului Județean de trecerea bunurilor imobile, mai spus, din domeniul public al județului și administrarea Consiliului Local și în administrarea Consiliului Local al Comunei Motoșeni. În domeniul public al Comunei Motoșeni, motivată de necesitatea amenajării unui amplasament în vederea desfășurării de activități sportive, astfel după cum rezultă din expunerea de motive a primarului comune. Prin adresa registrată la Consiliul Județean, Serviciul Public Județean de Drumuri menționează prin practică în modalitatea de organizare a fostei direcții județean, districtul era sub unitate teritorială de bază care gestiona și aplica direct la rețeaua de drumuri județean politica rutieră elaborată de administratorul drumurilor. În urma restructurării direcției județene de drumuri, aceste districte au trecut în administrarea Consiliului Județean Bacău. În forma actuală de administrare a rețelei de drumuri județene, prin faptul că întreaga autoritate instituțională privind întreținerea, reabilitarea sau modernizarea drumurilor se desfășoară în baza programelor anuale și de perspectivă pe toată durata anului de către firme specializate în lucrări de drumuri, aceste districte nu își mai regăsesc utilitatea în ceea ce privește scopul, afecțiunea pentru care au fost înființate. În aceste condiții, districtele, pe lângă faptul că au devenit inutile, se degradează în timp, sub influența agenților externi, sunt supuse actelor de vandalism și acțiunilor de sustragere și necesitate și costuri suplimentare cu întreținerea și baza acestora. În opinia Serviciului Județean, singura soluție pentru degradarea bugetului de aceste costuri era aceea de a da curs solicitărilor venite din partea autorităților locale de a prelua aceste spații și terenurile apele. Apartenența celor patru clădiri și aterele la domeniul public, dar în condițiile în care în prezentele nu mai sunt afectate, administrării rețelei de drumuri nu se mai justifică destinația inițială de district. Așadar, venim în fața dumneavoastră cu acest proiect de hotărâre privind schimbarea destinațiilor bunuri mobile care aparțin domeniul public al județului și trecerea acestora din domeniul public al județului Bacău în domeniul public al Comunei Motoșeni. Nu este singurul, mai mult solicitări și în zona Podul Turcului, postul district, de către Fundația de Sprijin Comunitar și se pare că au găsit și un proiect în domeniul sportiv, este sursa de finanțare și eu cred că în momentul oportun să dăm curs acestei soluții. Mă rog, dacă sunt intervenții cu marginea acestui materie. Dacă nu, vă supăr spre aprobare. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă, abține, nu sunt. Dacă mai sunt alte probleme la... Da. Încă înainte de a să dăm citire și procesul verbal, rezultatul voturilor la
Consiliul de Administrație al Societății de Dezvoltare Intercomunitară Zona Metropolitană Bacău. Au fost două propuneri, Popescu Adrian și Marcu Tostică. 35 de voturi, din care Popescu Adrian a obținut 23 de voturi și Marcu Tostică 12. La reprezentantul în ATOP, Umbrărescu Sorin, 23 de voturi pentru, Nechita Neculai, 12 pentru. La Comisia pentru Analiză și Selectarea Solicitorilor de Acordare a Sprijinului Financiar pentru Tinerii Studenți, Părțescu Roxana, 22 de voturi pentru, Cojocar Ovidiu, 21, Grițu Gabriel, 12 și un buletin vot nul. Acestea fiind rezultatele la cele trei propuneri de hotărâre, vă rog, Mulțumesc, doamne președinte. Vreau să declar și eu satisfacția pentru sprijinul care îl acordăm Asociația Roma pentru organizarea Festivalului Antic și dacă veți participa acolo și vi se va deschide gustul pentru istoria dacică, pentru trecutul nostru dacic. Vă semnorez faptul că mai există o cetate în județul Bacău, semnalată în care apare lucrarea lui Ptolemeu Geografian, Putigala, lângă Târgu Ocna, puteți să vedeți acolo, iarăși o cetate importantă dacică. În altă ordine de idei, vreau să atrag atenția asupra unei erori materiale care s-a săvârșit în două proiecte de hotărâre ale Consiliului Județean. Și pleacă de la Festivalul Alexandriada. După cum știți, noi am aprobat în două ședințe, prin hotărârea 70 din 30 aprilie și prin hotărârea 119 din 29 aprilie, asocierea cu primăria Bacău pentru organizarea acestui festival dedicat memoriei lui Vasile Alexandru. Problema este că noi am aprobat un festival intitulat Alexandriana și am constatat că s-a desfășurat un festival Alexandriada. Am văzut diplome deja, am văzut în presă Alexandriada. Cred că ar trebui îndreptată eroarea materială, pentru că, vă dați seama, noi ceva am finanțat și așa s-a desfășurat. Vă rog să verificați secretariatul tehnic, secretariatul să verifice această inadvertență. Dar, secretarul județului se verifice cererea și solicitarea. Așa cum spun, este un fenomen de ordine colectivă. Nu mi-am dat seama, n-am sesizat. Abia când s-a desfășurat festivalul, mi-am dat seama. Și mai am o problemă, am făcut o solicitare în privința companiei de furnizare a apei și serviciul de canalizare, ca domnul director general să vină să prezinte un raport asupra situației și a planului de măsuri pentru viitor, pentru redresarea situației, pentru că este evident că acolo este o situație dificilă, aflăm și din presă, aflăm și de la beneficiarii acestor servicii. Mulțumesc! Da, și eu mulțumesc! Da, solicitarea dumneavoastră acum se lucrează la master plan și la lista de investiții prioritare, cu siguranță probleme care o țin de managementul companiei și o să invităm aici la solicitarea noastră. Vă rog, domnul președinte, în legat de Alexandriada sau Alexandriana, în timpul desfășurării sau după ce am aprobat, am constatat că Colegiul Național Vasile Alexandrin are un festival național care se cheamă Alexandriana pentru ele. Și atunci erau confuzii. Și ca să nu facem această confuzie, iar 7-a, 8-a ediție. Ori noi nu aveam cum să știm că el organizează pentru elevi o astfel de manifestare și atunci a trebuit să găsim o formulă ca să nu se facă confuzia respectivă. De aceea a apărut Alexandria, dar din nou de Alexandriana, dar din cauza că după ce am aprobat noi treaba asta, am constatat de spune ce de la Lecioc, iau acest festival Alexandriana, care a avut loc sâmbătă, de fapt, și ne-am avut joi și bine. Și atunci să nu fie confuzia asta, trebuie
să facem acest artificiu. Poate, într-adevăr, eu trebuie să facem ceva ca să nu putem prezut de respectiv. Asta e tot. Da, doamnă secretar. Da, va trebui rectificat asta și următoarea ședință să venim, vă rog frumos, trebuie să facem o solicitare, în sensul ăsta. Da, mulțumesc. Dacă mai sunt intervenții la diverse, dacă nu, eu vreau să vă invit, pentru că suntem invitați în piața Tricolorului să sărbătorim împreună ziua Drapelului, împreună cu garnizoana și cu ceilalți invitați, acum la ora 12. Să mulțumesc în numele dumneavoastră, al tuturor Consiliului Județean al Elevilor, care astăzi, iată, au fost aici în secundă și au văzut că am putut să desfășoare o ședință și cum să iau deciziile și hotărârile la proiectul la nivel județean. Eu mulțumesc și îi doresc mult succes în carieră și cine știe, poate peste ani. Această imagine de aici vom regăsi cu parte din noi în conducerea județului viitoare a administrației. Mulți ani și mult succes în activitățile voastre. Vă mulțumesc pentru vizionare!